Ia uitați, urșii mei, ce ziceți de carnea asta. Uitați cum arată și are un gust extraordinar de bun. Dar v-am zis, este un pic cam grasă. Aoleu, asta era os. S-a făcut ora 7, am terminat de făcut cei 10.000 de pași. Aici maica mea face mâncarea. Avem ciorbă de dragavei. De dragavei, nu? Și cu oase afumate. Am mâncat toată carnea, un castron de oase aici. Hai să vedem dacă a mai rămas și pentru mine. S-a făcut ora 10 și trebuie să mai mănânc ceva. Să mâncăm ciorbiță din asta. Haideți să vă arăt cum arată. Oh, cu dragavei. Ia uitați aici ce bucăți de carne, mamă. Băi, ce îmi place mâncarea asta țărănească, mâncarea asta tradițională. Și maică-mea gătește super bine. Ia uitați ce e aici. Numai costiță din asta afumată de porc. Văleu, să-mi pun și eu două bucăți. Haideți să pun un bol să vă arăt cum arată masa pe care o să o am acum la ora 10. Măi, da, se vede un pic grăsime pe aici, pe la suprafață. Da, mă rog, nu e așa multă. Cred că s-a lăsat de la carnea asta. Tu n-ai pus ulei, nu? Așa, să nu mai pui ulei. Ia să scoatem noi de aici carnea, să vadă urșii mei cum arată. Mamă, uitați câte legume, morcov, ceapă, dragavei. Ia să scoatem și bucata asta. Ia uitați, fraților, cum arată. Ou, ardei gras, roșie, o grămadă de legume, da? Și foarte multă carne, două bucăți. Trebuie să mâncăm carne pentru că rămâne aba fără carne. Ăștia mei mănâncă toată carnea și pe mine nu mai rămâne nimic. Și plus de asta îmi place foarte mult carnea asta. Și o să mănânc cu două filuțe de pâine pentru că... Na, e carne de porc, e carne afumată. Și dacă nu bag și puțină pâine, stric toată plăcerea. Ia să punem așa lângă. Și mai întâi să începem cu zeama asta. Ia uitați cum arată. Da, are un pic de grăsime la suprafață. Se vede pe cameră, se vede pe blițul ăsta, dar asta e. Nu o să ne omoare puțină grăsime, mai ales dacă câte kilograme am eu acum. Dar ciorbele sunt foarte, foarte sănătoase pentru că 90% de aici este apă, restul sunt legume și este fantastic. Câteva grame de ulei, n-o să, de grăsime de fapt, nu de ulei, nu o să ne omoare, da? Plus de asta eu nu prea mănânc grăsimi, ați văzut, nu prea mi-adaug grăsimi nici în salate, nimic. Doar ce mănânc așa din carne grăsimi, ce mai mănânc din iaurturi, adică lucruri pe care nu pot să le degresez chiar atât de mult. Și nici nu e indicat, trebuie să mâncăm undeva la 50-70 de grame de grăsimi pe zi. Hai să vedem cum e ciorbița asta, ia. Mamă, cât de bună e. Doamne, așa crișoară. Mamă, superbă. Una dintre cele mai bune ciorbe pe care le-ai făcut anul ăsta. Ai auzit? Mamă, cât de bună e. Doamne. Afumătura asta e genială. Hai să o basculăm repede, că după aia... Ia uitați ce avem aici. Avem cărnița. Îmi plac foarte mult mâncărurile astea gătite. Ciorbele, mâncărurile astea umede, așa. Cu sosuri, cu ciorbe, cu afumături, cu... Delicios. Mamă, și e proaspătă. Acum câteva ore a terminat-o. Am cel mai bun șef bucătar. Da, delicioasă. Ia uite, 1 minut 40. Am terminat-o într-un minut jumate. Gata. Ciorba, am terminat-o. Să trecem la minunăția asta de carne. Ia uitați cum arată. Fai de capul meu. Mamă, cum arată. Delicioasă. Ia uite.
Doamne, pe bune. Să mai e carne de asta. E foarte cărnoasă. Ce e? E șiră sau ce e? Oase. Oase afumate? Dau foarte multă carne astea. Doamne, superb. Am făcut foarte multe mișcare și azi. Am fost o oră jumate la sală, am făcut încă o oră jumate de mers, cardio. Superb. Dacă vreți să vă urmăriți perioada mea de slăbire, intrați în seria Autoslăbește, să vedeți singura transformare documentată live în timp real, în fiecare duminică pun clipuri noi. Mamă, uitați ce aici. Fai de mine. Ce aici. Arăt toate mesele pe care le mănânc în transformarea mea live, așa că e ceva foarte, foarte tare, ceva inedit, care nu s-a mai făcut până acum. Vreau să ajungem la 50 de kilograme slăbite și bineînțeles să punem și masă musculară, pentru că despre asta e vorba. Nu mai să slăbim, trebuie să fim și sănătoși, să punem și masă musculară și să slăbim 50 de kilograme. Și veți vedea foarte multe mâncăruri din astea tradiționale. Zgârciul ăsta are plin de colagen. Bun. Bun pentru piele, pentru ten. Aoleu. Asta era os. Am lăsat la sfârșit ce e mai bun. Aici numai carne. Numai carne aici. Doamne, cât de bun e. N-am mâncat toată pâinea, mai am un felie de pâine. Nu uitați să vă abonați la canal să vedeți ce mai mănânc și ce mai îngătește șef Mamasita, personal șeful meu, și bineînțeles să vedeți câte kilograme am slăbit și săptămâna aceasta și câte slăbesc în fiecare săptămână. Nu uitați să lăsați și un like și un comentariu, pentru că pe mine mă ajută foarte mult. Stimulăm foarte mult algoritmul YouTube-ului și astfel clipurile mele vor ajunge la mai multe persoane, vor vedea transformarea, se vor motiva și ei pentru a avea o viață mai sănătoasă, pentru a slăbi, pentru a face mișcare și pentru a consuma produse apicole, pentru că eu mănânc foarte multe produse apicole. Iar dacă vreți să vă susțineți corpurile și să faceți o comandă de produse apicole, intrați pe site-ul meu www.mieretvo.ro, pentru că acolo găsiți cele mai bune produse apicole la cele mai mici prețuri, aveți zeci de reduceri, plus suplimentar încă 10% la orice comandă. V-am pupat! Noroc! Mamă, ce bun ea! A fost super bun! Da. Extraordinar! Nu am mâncat de mult mâncare așa bună!